Salutare tuturor, bine ați venit la un nou vlog și eu acum vreau să mă joc SpongeBobiță, care nu merge. Haideți să vedem pe shop ce mai este. Ok, m-a dat aici, pentru că este acolo SpongeBobiță. Ok, se pare că am rămas singură sau ceva de genul. Ok, eu aici nu am găsit cam nimic. Dar voi lua cheia mov. Deci SpongeBobiță în acțiune. Deci mai era puțin și mă prinde. Nu. Mai era puțin și mă prindea. Haide, te rog, lasă-mă, SpongeBobiță. Deci m-a prins. Nu vine să cred. Uitați, mai era această roșcată. E atât? Atât? Ce chestie? Dar atâția mai eram. A, da, să mergem la shop să vedem ce mai poate fi. Bun. Păi, uitați, acesta ar fi fost un skin super, duper fain. Și mie mi-ar fi plăcut să-l am, dar că nu pot să-l am pentru că... Uitați. Evil Sponge, Pig Sponge, Knob Sponge, Bacon Sponge. Sunt foarte mulți. Ok, dăm back și dăm play. Se pare că doar această fată mai este. Această fată, această roșcatiță. Dar nu vine să cred că nu a prins-o. Gata, s-a terminat timpul. Ok, haideți să alegem această mapă pentru că n-am ales-o, n-am jucat-o aproape deloc. Cred că am mai jucat odată, dar în fine. Nu știu de ce am fața aceea, dar nu-mi place. De ce? Ce mapă s-a ales? Doamne, ce mapă s-a ales? A, s-a ales. Ok, mie una chiar nu vine să cred. Ce s-a întâmplat? Ok, nu mi-arată timpul așa că nu mă pot duce pe acolo. Ca să... Uitați, am găsit aici un... Ok, voi încerca să... Nu mă lasă. E bine. Wow, ce skin! Are skin de TV. Ce mai skin tare? Ce skin tare are? Ok, nu mă lasă să intru în această casă, în această ușă. În fine. Ok, mi-este foarte frică să nu mă prindă, dar, uitați-l. Te rog, lasă-mă să plec ușor. Că acolo trebuie neapărat să mă duc. Ce are? Ok. Nu mă lasă. Mi s-a blocat. Nu știu ce are. Și da. Deschide-te odată ușor. Da. Asta îmi trebuia. Fix asta. E super ce mi s-a întâmplat. Mă așteptam să mă omoare, sigur. E super. Am murit.
M-a omorât SpongeBobiță! Ok, pe mine m-a omorât SpongeBobiță. Și această fată stă pe loc. De ce tot stau pe loc? De parcă... Nu e pe Mary, nu că nu s-a meritat. Asta este. Ok, nu mă lasă! Nu? Câte stele? Acum nu o să mai dau nicio stea. De ce tu ai dat stele? Dar nu trebuie să dai gamerule stele. Astăzi m-am enervat și trebuie să fac, nu neapărat, trebuie ca să dau Ador jocurile scoțiene. Cei mai buni sportivi din întreaga Scoție se înfruntă în cadrul unor probe care datează din vechime. Și trebuie să veniți și voi! Mulțumim pentru invitație, Wenda! Păi se pare că s-a blocat. Ah, ok, mi-a dat aici într-o casă în ceva, dar nu știu unde. Ah, da, acum mi-am adus aminte ce mi-a dat. Ce este asta? Ah, da, e scara care trebuie să o punem sus. Aici va veni el. Acolo va veni SpongeBobiță să ne prindă, dar noi nu-l vom lăsa. Pentru că, serios, nu ați avut altceva în cap decât să mă puneți pe mine acolo. Ok, pe mine nu mă interesează, eu voi lua această cheie roșie, pentru că neapărat trebuie să o văd. Cred că vine după mine, pentru că altfel nu se poate explica faptul că am văzut ceva galben în spatele meu. De ce m-ai omorât? De ce ai venit după mine, mai? Nu e corect. Ok, el s-a ascuns, să fiu sinceră, nu s-a ascuns. Dar în fine, îl vom urmări pe el, pentru că pe altcineva nu mai pot. Deci da. Ok. De data asta îl iert că m-a omorât. Dar nu-l voi mai iert. Deci da. Fungi, fung. Ok, se pare că toată lumea se chinuie ca să încerce să deschidă uși, deci... Doar mie mi s-a părut că el s-a băgat în perete. Ok. În fine, nu face nimic. Ați văzut ce a făcut? Doar mie mi s-a părut că el a trecut pe acolo, pe unde era lemn. Nu vine să cred ce văd. No. Ok, n-are cheia verde. Am avut-o eu, cred. Sau eu am avut cheia roșie. Da, eu am avut cheia roșie. Și când am vrut să o pun, nu m-a lăsat pentru că m-a omorât. Păi, se pare că l-a prins. Deci, da. Să vedem. David Jones. Ok, hai să-l urmărim pe asta. Revin imediat. Ok, am revenit.
sunt gata să fac parte din echipă. Morna, ce făceați adineauri? Noi de aruncarea pușteanului. Trebuie să aruncăm pușteanul într-o poziție perfectă pentru a obține scorul maxim. Dar nu am reușit. Yep. Ei bine, acel puștean pare foarte greu. Yep. Ei bine, poate că azi vom reuși. Salut, făinărilor! Ați meritat un ajung ca să mă vedeți cum câștig jocurile scoțiene? Sunt Vlad. Pe la omul. Probele de forță sunt floare la ureche. Hai, cred că a mers la sală. Gata? Ne vedem la ceremonia de decernare Da, a da. premiilor, după ce voi obține Acesta îl vreau să-l alegem pentru că este cel mai... De fapt, acesta pentru că acesta este cel mai tare. Nu știu de ce, dar... În fine. Nu joacă nicio fată. Toate fetele au ieșit, dar în fine. Eu tot joc. Ok. vom recupera cheia forței și totul va fi bine. Bine, frăți, făinarii vor încerca să recupereze această cheie pentru ca eu să nu mai trișez. Trebuie să duci cheia aceasta cât de departe posibil. Nimic nu mă va împiedica să câștig aceste jocuri. Haide, Odlulu, știm că tu ai cheia forței. Cheia forței? Cum adică? Ok, acela a luat cheia verde. Am văzut unul care a luat cheia verde. Și trebuia să o iau eu, dar în fine. Eu mă duc sus ca să nu mă prindă. Stai cu ochii pe Odlulu. S-a făcut. Noi îl vom urmări pe fric și vom recupera. Cred că vine direct sus. Nu cred că doar mie mi se pare că el vine acum sus. Prima probă e cea de aruncare a ciocanului. Concurenții sunt invitați în cercul de aruncare. V-am spus eu. Grăbiți-vă! Ok, în fine. Ok, încă n-am găsit cam aproape nimica pentru că... Serios? Tu numești asta aruncare? La o parte. Deci să-mi zici că acum îl va lăsa pe acela și va veni după mine. Că voi leșina. Avem un nou record la jocurile scoțiene. Ok, haide să luăm mov? Serios? Sunt sigur că l-am văzut pe dihorul ăla. Fritz! În sfârșit am găsit și eu plancul pentru că nimeni nu era în stare să-l găsească. Bună idee, vrăjitorule! Dar în fine, să sperăm că nu o să mă prindă. Bine, haideți să-i căutăm urmele. Fix înainte să pun plank. Ok, du-te după el, te rog. Ok. Eu mă voi duce sus ca să pot să scap de acel jeg. Cum vrei. Yes, l-am omorât. Voi, deci l-am oprit. Ok. Ok, dar vezi că eu filmez. Și o să știe lumea că tu ești. Ai, mă, serios, când aveam cheia mov. Cheia mov o aveam. Păi, din păcate, trebuie să închid vlogul. Deci,
Sper că v-a plăcut acest vlog. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să scrieți în comentarii ce vreți voi și noi ne revedem data viitoare. Pa!